Ce bine am dormit azi noapte! Simt că pot face orice! Ceva dulce, poate. O cale perfectă de a începe ziua. Bun venit în orășelul Leneș, un loc unde vrea să stai. Aici e Robi cu planul său rău, Sportanus e locul tău. Ștefania a sosit, cu Zeghi s-a împrietenit, cu Pixel, Stingri și Trixia se va distra și vor cânta. Hai, hai, hai în orășelul Leneș, unde ziua abia a început. Totul e pe toți în orășelul Leneș, avem atâtea de făcut. Orășelul Leneș. Dulciuri furate. Doamne, este ziua de naștere a domnișoarei Bessie Ocupata și eu pur și simplu nu știu ce să iau. Copii, nu este timpul pentru o mică pauză? Băieți, scuze, unchiule Milford, ascultam pur și simplu muzică. Am atât de multe pe cap. Cadoul pentru ziua de naștere a lui Bessie? Da. Dacă încurci din nou lucrurile așa cum ai făcut anul trecut, Bessie nu va mai vorbi cu tine niciodată. Nu mai aduce aminte. Domnișoara Bessie Ocupata, la mulți ani! Floarea soarelui! Am alergiat! Floarea soarelui! Unchiule! Salut, Ștefania! Bessie ți-a dat această carte astfel încât să poți găsi idei pentru cadoul ei. Deci hai să ne ocupăm. Doamne, e o carte atât de mare. Prea scump. Prea fragil. Tortul acela e o idee minunată. Dar sunt prea nervos ca să coc un tort. Sunt într-o situație chiar mai încurcată decât anul trecut. Nu-ți face probleme, unchiule Milford. Ne vom ocupa noi de asta. Nu-i așa, băieți? Hello! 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 Inițializăm evenimentul. Adunăm date de preparare. Vom face tortul acela imediat. Pasul 1 este făcut. Tortul este copt. Analiză de decorat. Nu vă apropiați! Nu, tortul ăsta este al meu! Nu-l atingeți, nu-l atingeți! Hei, băieți, ia uite, am toate ingredientele dulci aici. O observație foarte importantă. Avem nevoie de frișcă. Da, desigur. Scuze-mă! Stinghi, nu le lua. Aveți grijă, băieți. De pentru tort. Ce faci cu ăla? E al meu! Ia, dă-mi-l, dă-mi-l! Ce e asta? Uai, ce tare! A fost grozav! Lăsați-te! Ce se întâmplă aici? Cineva e în pericol.
Mâncarea este ca să creșteți mari, nu ca să o aruncați. Se pare rău, Sportacus, dar uite, noi tocmai am făcut acest frumos tort pentru domnișoara Besi. Domnișoara Besi e ocupată, nu va mai vorbi cu mine niciodată. Mai încercați odată, dar fără să faceți dezordine. O să dau la o parte aceste acadele minunate. S-ar putea să am nevoie de ele. Păstrează câteva pentru mai târziu, bine zidit. Bine. Succes! Mulțumesc, Sportacus! Dar să nu renunțați. Pa! Scara! Acum coagem tort! Mesele sunt pline, astea s-o comoară. Nu mă pot abține, chiar de burtă să mă doară. Pun câteva ingrediente, păstrez restul pentru mine. Eu sunt ascultător, sunt precaut, vezi bine. E ușor să pregătești un tort drăguț. Rețeta, dacă o știi, gătește după carte și ai spor. Leneș nu poți fi și dacă rețeta n-ai citit, tortul n-o să-ți iasă dacă după carte ai gătit. Vei avea un tort, trebuie să gătim, cu toții îl iubim. În sfârșit e timpul să facem un tort. Să gătești e o știință, îți trebuie multe ustensile și toate ingredientele îți dau un gust mai bun. E ușor să pregătești un tort drăguț. Rețeta, dacă o știi, gătește după carte și ai spor. Leneș nu poți fi și dacă rețeta n-ai citit, tortul n-o să-ți iasă dacă după carte ai gătit. Vei avea un tort, trebuie să gătim, cu toții îl iubim. În sfârșit e timpul să facem un tort, trebuie să gătim, cu toții îl iubim. În sfârșit e timpul să facem un tort. Gătește după carte și ai spor. Un miros pentru care merită să te ridici în picioare. Tort. Tort? Nu există niciun tort aici. Am mâncat pe tot ieri. Este un minunat tort care așteaptă pe cineva care să-l guste. Iată că ar trebui să coc un Double Trouble Chocolate Gummy Yummy Cake. Voi fura pur și simplu tortul lor. Tortul furat este mai gustos. Toată lumea știe acest lucru. Și știu cum să scap și de acel pisaloc de Sportacus. Este momentul să mă deghizez. Prea înfiorător. Oh! Prea păros. Prea vesel. Oh! Prea feric. Aha! Un detectiv! Perfect! Voi mânca tortul și voi găsi o cale să-i fac pe toți să creadă că Sportacus a făcut acest lucru! Perfect! Tortul pentru ziua de naștere a lui Besi a fost făcut. Oh, domnișoara Besi ocupată va fi atât de fericită! Cheamă, fă o surpriză! Da, și atunci ea va veni și noi vom putea mânca